Bine v-am găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii februarie. Dragii mei, eu sunt Ana Fotescu, astrologul vostru, aici pe canalul vostru de YouTube, dar nu numai. Vă invit să vă abonați acestui canal în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă informez că acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți mai multe detalii, mai multe informații, doriți să aprofundați amprenta voastră astrologică, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi și prin intermediul cărora vom reuși împreună să deslușim tainele destinului vostru. Dragilor, mă găsiți și pe paginile rețelelor de socializare, respectiv Facebook, Instagram și TikTok, cu terapie prin astrologie. Luna februarie este o lună a iubirii, după cum bine știți, așa că doresc să urez la mulți ani tuturor vărsătorilor, să vă aducă această lună toate binecuvântările de care aveți nevoie, multă iubire, multă sănătate, împliniri și, bineînțeles, să vă găsiți direcția în acest nou an. Vă reamintesc faptul că dacă vă cunoașteți zodiile în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale, atunci ar fi benefic să ascultați și videourile aferente acestora, astfel încât să aveți o imagine cât mai amplă legată de modul în care luna februarie vă va influența parcursul. Haideți să vedem ce ne-a pregătit această lună. Bine v-am găsit, dragi nativi ai zodiei Gemeni, la un nou video, de această dată aferent horoscopului lunii februarie. Dragilor, acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Dragilor, pentru voi, prima săptămână a lunii februarie aduce mai multe evenimente care vă vor influența. Primul dintre ele este aspectul pozitiv pe care guvernatorul vostru Mercur, care actualmente se află în zodia Vărsător, îl formează cu Jupiter, marele benefic din zodia voastră. Ei bine, acest lucru vă poate ajuta să vă concentrați mai mult pe propria persoană și chiar să beneficiați de anumite idei sau efectiv să vă vină în minte anumite chestiuni inedite pe care le puteți face în raport cu propria persoană, astfel încât să evoluați. Puteți învăța lucruri noi, da? Să vă deschideți către a cunoaște oameni noi de la care să aveți ce învăța și prin intermediul cărora să puteți progresa în planul acesta profesional al vieții voastre. Este o perioadă bună în care să vă înscrieți la anumite cursuri sau pentru cei dintre voi care aveți sesiuni în perioada următoare sau examene de dat, interviuri de susținut. Este o perioadă în care vă sunt benefice toate aceste lucruri, vă vor pune în valoare aceste energii, astfel încât să obțineți succesul de care aveți nevoie. Totodată, pe data de 4 februarie, Jupiter, marele benefic care vă tranzitează actualmente semnul zodiacal, va intra în mers direct. Deci își va încheia perioada sa de aparentă retrogradare, care a durat câteva luni de zile, și își va relua mersul direct, așadar energiile se vor mai așeza, ceea ce înseamnă că vorbim aici despre deschiderea unor noi oportunități, șanse de dezvoltare personală, mai ales în zona profesională. Deci pot apărea ocazii la care nu v-ați așteptat, pot apărea contexte care să vă lumineze calea în zona aceasta profesională. Deci puteți, prin intermediul anumitor relații, să ajungeți în contextele potrivite pentru ca voi să evoluați din punct de vedere profesional. Pentru unii dintre voi puteți obține colaborări noi în cazul în care aveți afaceri proprii sau funcționați pe cont propriu. Pentru cei dintre voi care sunteți angajați, puteți beneficia de o promovare sau puteți fi implicați în proiecte noi
care ulterior să vină către voi cu posibilitatea de a fi promovați la locul de muncă și cu, bineînțeles, cu beneficii financiare. Pentru cei dintre voi care aplicați pentru o poziție mai bună sau pentru un job nou, lucrurile acestea sunt favorizate. Deci prima săptămână a lunii este benefică pentru voi. Trebuie doar să fiți atenți pentru că în intervalul 7-8 februarie luna vă va tranzita semnul zodiacal și va fi relativ aproape de momentul în care va atinge apogeul și va fi faza de lună plină, ceea ce înseamnă că puteți să, adică sunteți la limită, ca să spun așa, puteți să stricați într-o fracțiune de secundă tot ceea ce v-am povestit adineauri pur din considerente emoționale, pentru că nu reușiți să vă stăpâniți manifestarea emoțională, da? Puteți avea tendința să vă enervați foarte ușor, să reacționați exagerat, dramatic, dacă ceva nu vă convine sau dacă ceva nu iese imediat așa cum vă doriți voi, și aceste lucruri cumva să se verse pe oamenii din jurul vostru, în special în sfera aceasta profesională sau în mediul profesional, deci față de colegii voștri, iar acest lucru să vă micșoreze sau să vă atenueze șansele despre care vă povesteam puțin mai devreme. Deci trebuie să fiți foarte atenți la modul în care dozați aceste energii, pentru că vă puteți autosabota. Da? Deci puteți să vă dați singur cu firma în cap, ca să spun așa. Așa că fiți atenți, încercați totuși să păstrați un echilibru între zona emoțională și lucrurile benefice care vin către voi, dar care vă pot copleși în primă fază și să aveți senzația că poate nu sunteți suficient de buni, nu sunteți suficient de pregătiți. Nu considerați că e momentul acum ca această schimbare majoră să aibă loc în viața voastră, da? Iar acest lucru să vă creeze o stare de panică și să reacționați în consecință, lucru care nu vă va fi favorabil. Deci să fiți atenți la aceste aspecte, da? Mijlocul lunii pentru voi poate tensiona relațiile de la locul de muncă. Din nou, puteți avea tendința de a comunica într-un mod tăios, într-un mod în care să arătați celorlalți, să zic așa, o anumită doză de superioritate. Deci puteți exagera în zona aceasta a comunicării, iar acest lucru să deranjeze pe cineva important din mediul vostru profesional, pe cineva care ierarhic vă este superior, iar acest lucru se poate răsfrânge direct în modul în care vă simțiți voi în pielea voastră, adică persoana respectivă să reacționeze în consecință, iar acest lucru să vă știrbească cumva încrederea în sine, da? Tot ce ați încercat cumva să adunați în ultima perioadă să fie destrămat doar prin prisma faptului că nu reușiți cumva să comunicați mai diplomat sau să comunicați mai empatic cu cei din jurul vostru. Ideea de a fi prea direcți și prea tranșanți și înțepători începe să deranjeze oamenii din jur, iar acest lucru va cauza anumite consecințe. Așa că încercați totuși să fiți atenți, chiar dacă Jupiter și-a reluat mersul direct, asta nu înseamnă că vă va proteja de absolut orice. Trebuie și voi să puneți osul la treabă și să îmbunătățiți acele chestiuni la care știți că nu excelați. Așa că fiți mai atenți la ce faceți la locul de muncă, încercați să învățați lucruri noi, că s-ar putea, deși aveți contextele necesare de a învăța lucruri noi, să fiți reticenți la a învăța, pentru că fie aveți senzația că deja voi știți sau că le știți pe toate, da? Fie n-aveți disponibilitatea interioară sau încrederea în sine că veți putea învăța acele lucruri. Și atunci aveți tendința să vă duceți într-o zonă de superioritate aparentă, chiar aroganță, să mascați această nesiguranță care vă încearcă. Căutați echilibrul. Stați un pic în expectativă și vedeți ce anume au să vă transmită persoanele din jurul vostru, oportunitățile care vin către voi, reacțiile pe care voi le aveți, e clar că vin dintr-o zonă de teamă și de nesiguranță. Așa că mai bine stați puțin, da? Faceți un pas în spate și încercați să analizați cu atenție aceste lucruri decât să reacționați impulsiv și să stricați tot ceea ce poate veni către voi.
Finalul lunii vine în continuare cu anumite restricții pentru voi, atât în plan profesional cât și în plan social. S-ar putea să vă simțiți destul de izolați, de înstrăinați, să vă dați seama că oamenii nu prea vor să vă bage în seamă, vă marginalizează sau vă evită pur și simplu, da? Iar acest lucru să vă creeze o stare de anxietate, de neliniște. Pot ieși de asemenea la suprafață chestiuni din trecutul vostru pe care le-ați făcut greșit, anumite secrete pe care le-ați ascuns față de persoane apropiate din viața voastră, iar acest lucru acum să iasă la suprafață într-o formă care să vă pună într-o lumină nepotrivită, atât la locul de muncă cât și în sfera aceasta socială. Deci poate că ați făcut anumite lucruri la un moment dat care acum vor avea și repercursiuni. Deci dacă n-au avut pe moment, acum este posibil ca acestea să vă afecteze într-o formă sau alta. Așa că dacă vă regăsiți în astfel de situații, ei bine, mare atenție, încercați pe cât posibil să nu fiți tot voi cei cu gura mare, pentru că veți avea de pierdut foarte mult. Deci puteți pierde într-o clipită contextele despre care v-am povestit la începutul lunii. Degeaba vin toate acele lucruri bune către voi dacă voi nu știți ce să faceți cu ele sau dacă nu sunteți pregătiți pentru aceste contexte, da? Deci poate să treacă trenul pe lângă voi. Totodată, partea de finanțe, de noroc financiar, vi-l faceți cu mâna voastră, prin munca voastră proprie, prin ideile voastre, prin prezența voastră în cadrul acțiunilor care vă aduc stabilitate financiară. Așa că încercați să fiți mai organizați, mai puțin haotici, adunați-vă, încercați să vă centralizați informațiile, ideile pe care le aveți, astfel încât să vă puteți face un plan de acțiune foarte bine structurat, în baza căruia să acționați și în baza căruia să și aveți succes. Din nou, mare atenție la relațiile cu persoanele de la locul de muncă și cu persoanele din cercurile voastre de cunoscuți, prieteni, colegi. Bine? Deci mare atenție la aceste lucruri. Dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Gemeni în luna februarie. Înainte de a extrage și mesajul cărților oracol, am aici o cărticică mititică cu citate despre iubire, având în vedere că ne aflăm în luna iubirii. Așadar, haideți să vedem ce mesaj a ieșit pentru voi. Iubirea este o vrăjitoare, îmbată, învăluie, izolează. Parfumează aerul, încălzește iarna, înfrumusețează totul în jurul ei. Iată cât de frumos e acest mesaj. Nu știu dacă se vede, da? Aveți nevoie să lăsați iubirea să se manifeste în viața voastră și nu neapărat iubirea în raport cu partenerul de cuplu sau cu o persoană. Iubirea de sine, iubirea față de oamenii din jurul vostru, pentru că la voi este aspectat planul acesta, planul colectiv, deci iubirea față de semeni. Haideți să vedem acum și ce mesaj au aceste carduri pentru voi. Ia să vedem. Dragilor, cât de frumos se leagă acest mesaj cu ceea ce v-am spus și în partea de astrologie. Cuvintele pe care eu le pronunț devin casa în care trăiesc. Ia uitați. Da? Deci ceea ce scoateți pe gură, aia se materializează. Mare atenție, dragilor! Acestea sunt și mesajele cărților oracol pentru voi. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna februarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!